Haide. Haide. Haide la mama, hai. Hai. Haide, Alexia. Haide. Pe acolo te faci acum. Bravo, bravo, foarte frumos, bravo. Așa, așa face fetița. No. O, Doamne. Așa te culci tu pe covor? Așa? Faci nani-nani? Hai, uită-te la mama. Uită-te la mama, Alexia. Nu vrei? E supărată pe mami, da? Nu ești, nu? Da. Cum o strigi tu pe mama? Mama. Și pe tata? Tata. Și pe Andrei? Andrei. Bravo. Bravo. Unde e urechea? Acolo. Și părul? Așa. Și ochii? Bravo. Și nasul? Așa. Și gurița? Limba? Dinții? Dinții. Așa. Acolo sunt dințișorii? Mânuțele? Acolo. Picioarele? Bravo, bravo, iubirea lui mami, bravo. Strig-o pe mama. Mama. Încă o dată. Cum o strigi tu pe mama? Tata. Tata? Și Andrei? Andrei. Și Țiții cum face? Mau. Bravo, bravo. Și văcuța? Așa. Și gâsca? Și rățușca? Mac, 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 mac. Dar unde te ascunzi acum? Unde te ascunzi? Că nu te mai văd. Cucubau. Deci jucăm cucubau. Hai, joacă cu cucu. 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 Ba. Cucu. Ba. Hai, cântăm ceva. Hai, cântă ceva la mami. Ce-i cânti tu la mama? Ce cântăm? Hai să cântăm ceva. Ce cântăm? Bravo, bravo. Ne mai jucăm acum cu scaunelul? Ne mai jucăm? Cum ne jucăm noi? Cum ne jucăm noi? Cum face fetița cu gurița? Așa! Ce frumos! Bravo, bravo! Bravo! Gata? Tata. O plecat tata? Plecat? Unde a plecat tata? Tai-tai? Cum spui tu ceau-ceau? Ceau-ceau? Cum face Pocoyo? Cum face Pocoyo? Hai. Hai! Cum face Pocoyo? Hai! Așa face Pocoyo, da! Ai grijă să nu te lovești. Vrei în scaunel? Te pună mami în scaunel? Hai să te pun în scaunel.